Salut, sunt Andrei Popescu. Aici vorbesc pe înțeles despre mașini, probleme, întreținere și reparații, fără complicații inutile. Rămâneți aproape, începem! În acest episod vreau să-ți arăt pe îndelete cum să cureți toba de eșapament a mașinii fără să faci greșeli care pot strica aspectul evacuării sau, mai rău, pot afecta componentele din apropiere. Știu că pare o operațiune simplă, poate chiar banală, pentru că vorbim despre o piesă pe care mulți o observă doar atunci când devine neagră, ruginită, plină de depuneri sau începe să miroasă neplăcut. Dar rămâi cu mine până la final, fiindcă îți voi arăta nu doar cum se curăță corect exteriorul și gura de evacuare, ci și ce nu trebuie să faci niciodată, mai ales dacă mașina ta are catalizator, filtru de particule, senzori sau terminații cromate. Am văzut de multe ori oameni care freacă toba cu bureți metalici foarte agresivi, toarnă soluții nepotrivite în evacuare, folosesc flacără, pornesc motorul într-un garaj închis ca să usuce mai repede zona sau încearcă să curețe interiorul ca și cum ar curăța o țeavă obișnuită, iar rezultatul poate fi o evacuare zgriată, pete permanente, mirosuri toxice, fum inutil și chiar probleme la sistemul de emisii. Eu vreau să facem lucrurile curat, sigur și logic, ca după acest video să știi exact ce ai de făcut acasă, cu scule simple, fără să demontezi inutil jumătate de mașină și fără să cheltuiești bani pe soluții miraculoase care promit prea mult. Înainte de orice, trebuie să înțelegem ce murdărie avem pe tobă. La exterior, mai ales în zona terminației, se adună praf de drum, noroi fin, sare, urme de apă dură, pete de bitum, rugină de suprafață, funingine și acea peliculă gri-neagră care apare treptat pe marginea evacuării. La interiorul gurii de eșapament se depune carbon, mai ales dacă mergi mult în oraș, dacă motorul nu ajunge des la temperatura normală, dacă faci drumuri scurte, dacă mașina consumă ulei, dacă amestecul este prea bogat sau dacă ai un diesel care circulă mult în regim urban. O gură de evacuare puțin neagră nu înseamnă automat că motorul are o problemă, dar depunerile foarte groase, umede, uleioase sau mirosul puternic de combustibil pot fi semne că merită să verifici mașina la un service. Astăzi eu mă concentrez pe curățarea normală, de întreținere, adică ceea ce poate face un proprietar atent pentru a reda un aspect îngrijit evacuării și pentru a preveni acumularea excesivă de mizerie pe terminație. Primul lucru pe care îl fac întotdeauna este să mă asigur că mașina este rece. Nu pun mâna pe tobă după ce am mers cu mașina, nu pulverizez soluții pe metal încins și nu încerc să grăbesc procesul. Evacuarea se poate încinge serios, chiar dacă la exterior pare doar caldă, iar o arsură de la tobă nu este deloc o glumă. Eu las mașina oprită suficient timp, preferabil pe o suprafață dreaptă, într-un loc aerisit, cu frâna de mână trasă și cu motorul complet oprit. Dacă lucrez în fața garajului, țin ușa deschisă și nu pornesc motorul decât după ce am terminat totul și doar afară sau într-un spațiu foarte bine ventilat. Apoi, pregătesc zona. Îmi place să pun o bucată de carton sau o tavă joasă sub evacuare ca să nu las murdăria și apa murdară direct pe pavaj. Îmi pun mănuși pentru că depunerile de carbon intră repede în piele, iar unele soluții de curățare pot usca mâinile. Folosesc o lavetă din microfibră pentru exterior, o perie cu peri moi sau medii pentru murdăria mai încăpățânată, un burete neabraziv, apă caldă, un șampon auto sau o soluție degresantă blândă, iar pentru terminații cromate sau inox prefer o pastă de polish pentru metal, folosită cu răbdare și fără presiune exagerată. Dacă am de-a face cu pete de bitum, aleg o soluție dedicată pentru bitum, dar o testez întâi pe o zonă mică și o îndepărtez repede, pentru că nu vreau să afectez lacul, plasticul difuzorului sau alte elemente din jur. Nu folosesc acid puternic, nu folosesc soluții pentru jante fără să verific dacă sunt compatibile cu metalul evacuării. Nu folosesc hârtie abrazivă grosieră pe crom și nu torn nimic adânc în toba de eșapament. Toba și sistemul de evacuare nu se curăță prin umplere cu apă sau chimicale, pentru că în interior există camere, site, materiale fonoabsorbante, senzori în amonte, catalizator și alte componente care nu trebuie tratate ca o simplă țeavă. Când încep curățarea, pornesc întotdeauna cu metoda cea mai blândă. Umezesc zona cu apă, nu cu jet agresiv direct în evacuare, ci controlat cât să înmoi murdăria de pe margine și de pe exterior.
Dacă am un aparat de spălat cu presiune, nu apropii duza foarte mult de evacuare și nu insist în interiorul țevii. Presiunea mare poate împinge apa acolo unde nu-mi doresc, iar scopul meu este să curăț terminația, nu să inund sistemul. După umezire, aplic șampon auto sau un degresant blând pe lavetă ori pe perie și lucrez circular pe exteriorul terminației. Aici, răbdarea contează mai mult decât forța. Dacă frec agresiv, pot zgâria suprafața, mai ales la evacuările lucioase. Dacă las soluția câteva minute să acționeze, murdăria se desprinde mult mai ușor. Pe marginea interioară, acolo unde se vede inelul negru de carbon, folosesc o lavetă înfășurată pe degete sau o perie mică, dar nu împing peria adânc. Curăț doar zona accesibilă, cea vizibilă, pentru că acolo se adună murdăria care strică aspectul mașinii. Nu are sens să încerci să faci interiorul tobei lucios pe o adâncime mare, fiindcă după câteva drumuri va reveni un strat normal de funingine, iar riscul de a introduce apă, fibre sau chimicale în sistem este mai mare decât beneficiul. După prima trecere, clătesc cu puțină apă curată și șterg cu microfibră. De multe ori, abia acum vezi ce rămâne cu adevărat: pete de carbon întărit, urme maronii de oxidare, puncte de rugină sau pete albicioase de calcar. Dacă terminația este din inox sau crom și încă arată mat, aplic o cantitate mică de poliș pentru metal pe o lavetă curată. Lucrez pe porțiuni mici, cu mișcări circulare, fără să apăs, ca și cum aș șlefui o piesă industrială. Polișul trebuie să curețe și să redea luciul, nu să mănânce stratul de protecție. Pe evacuările foarte murdare, repet procesul, dar nu trec direct la metode dure. Asta este una dintre cele mai importante idei din acest video: curățarea bună se face în trepte. Întâi înmoi, apoi degresezi, apoi clătești, apoi evaluezi, apoi folosești poliș dacă materialul permite. Dacă sar direct la burete metalic, s-ar putea să scoți murdăria, dar să rămâi cu zgrieturi care se văd în soare mult mai rău decât depunerile inițiale. Pentru depunerile groase de carbon de pe interiorul buzei, eu folosesc uneori o perie de detaliere mai rigidă, dar tot cu grijă. O introduc doar puțin, o rotesc ușor și scot depunerile spre exterior. Apoi șterg imediat cu o lavetă umedă. Dacă murdăria este uleioasă, asta merită observat. O depunere uscată, neagră, ca praful, este una; o depunere umedă, lipicioasă, cu miros de ulei ars, este altceva. În al doilea caz, curățarea nu rezolvă cauza. Poate fi vorba despre consum de ulei, despre segmentare obosită, despre turbocompresor, despre supape sau despre alte probleme, în funcție de motor. Nu intru acum în diagnostic avansat, dar îți spun ca proprietar de mașină: când vezi semne neobișnuite, nu le acoperi doar cu o lavetă. Curăță, observă după câteva zile, iar dacă depunerea revine rapid și este umedă sau mirosul este puternic, mergi la un specialist. La mașinile diesel, situația este puțin diferită. Dieselul produce mai multă funingine vizibilă, mai ales pe mașinile mai vechi sau pe cele care merg mult prin oraș. Dacă ai filtru de particule funcțional, evacuarea poate rămâne relativ curată, iar funinginea excesivă la ieșire poate indica uneori probleme la DPF sau la admisie, dar nu trebuie să tragem concluzii doar uitându-ne la țeavă. Pentru curățarea terminației, procedura rămâne aceeași. Nu torn soluții în evacuare, nu încerc să curăț filtrul de particule prin metode improvizate, nu folosesc aditivi fără să știu exact ce fac și nu cred în trucuri de internet care promit că rezolvă orice doar pulverizând ceva în țeavă. DPF-ul, catalizatorul și senzorii sunt componente scumpe. O terminație curată este frumoasă, dar un sistem de emisii stricat este foarte costisitor. De aceea, eu separ clar estetica de reparație. Ce facem noi acum este detailing și întreținere vizuală, nu reparație mecanică. Dacă evacuarea este din inox simplu, poți obține un rezultat foarte bun cu degresant blând și poliș. Dacă este cromată, ai grijă și mai mare, pentru că stratul de crom poate fi subțire, iar zgrieturile fine apar repede. Dacă este vopsită negru, cum se întâmplă la unele pachete sport, nu folosi poliș abraziv pentru metal, pentru că poți lua vopseaua sau poți crea zone lucioase neuniforme.
Pentru evacuările negre, eu folosesc doar șampon auto, degresant compatibil, lavetă moale și eventual o protecție potrivită pentru suprafețe vopsite sau metalice, în funcție de recomandarea produsului. Dacă nu știu materialul, aleg metoda cea mai blândă și mă opresc înainte de a face rău. Este mai bine să rămână o pată discretă decât să distrugi finisajul. Un alt detaliu important este zona din jurul tobei. Multe mașini au difuzor din plastic, bară vopsită sau ornamente foarte aproape de evacuare. Când pulverizezi soluții, acestea pot ajunge pe plastic sau pe vopsea. Eu prefer să aplic produsul pe lavetă, nu direct peste tot, iar dacă pulverizez, protejez zona din jur și șterg imediat surplusul. Unele degresante lăsate prea mult pe plastic pot păta sau albi suprafața. La fel, polișul pentru metal nu trebuie întins pe bară sau pe senzor de parcare. Lucrurile mici fac diferența între o curățare profesionistă și o improvizație. După ce am curățat și am lustruit terminația, clătesc ușor zona și șterg foarte bine. Apa lăsată pe metal poate crea pete, mai ales dacă este dură. O microfibră uscată schimbă complet rezultatul final. La final, îmi place să verific marginea cu degetul prin lavetă. Dacă încă se ia mult negru, mai fac o trecere. Dacă laveta rămâne aproape curată, înseamnă că am ajuns la un rezultat bun. Nu caut perfecțiune de expoziție pe o piesă care stă în fum, apă, praf și temperatură, dar caut un aspect curat, uniform și îngrijit. După uscare, poți aplica un strat foarte subțire de protecție potrivită pentru metal, dacă produsul este rezistent la temperatură și compatibil cu evacuarea. Nu aplica ceară obișnuită într-o zonă care se încinge, nu aplica dressing pentru plastic pe tobă și nu folosi produse care pot fuma sau mirosi puternic la încălzire. Dacă nu ești sigur, mai bine nu aplici nimic. O curățare corectă și o ștergere bună sunt suficiente pentru majoritatea mașinilor. Acum vreau să vorbim despre rugină, pentru că aici apar multe confuzii. Dacă vezi puncte mici maronii pe terminație, poate fi rugină de suprafață sau contaminare metalică. Uneori, particule fine de fier de pe drum se lipesc de inox și ruginesc la suprafață, iar proprietarul crede că toba ruginește profund. În acest caz, o soluție de decontaminare ferică, folosită corect și clătită foarte bine, poate ajuta, dar trebuie să fii atent la miros, la instrucțiuni și la compatibilitate. Dacă însă metalul este deja mâncat, are găuri, se exfoliază, sună ciudat sau vezi fisuri, curățarea nu rezolvă problema. O tobă ruginită structural trebuie verificată și, dacă este cazul, reparată sau înlocuită. Nu acoperi găurile cu soluții cosmetice și nu te baza pe paste temporare dacă evacuarea scapă gaze în zone periculoase. Gazele de eșapament trebuie evacuate în spatele mașinii, nu sub habitaclu. Dacă simți miros de gaze în interior, oprește improvizațiile și verifică urgent mașina. Pentru mine, siguranța vine înaintea luciului. Un alt lucru pe care îl aud des este întrebarea dacă merită curățată toba pe interior. Răspunsul meu este simplu, la nivel de utilizator obișnuit, cureți doar partea vizibilă și accesibilă a gurii de evacuare. Nu bagi furtunul adânc, nu torni apă cu litri, nu introduci obiecte dure, nu răzuiești agresiv și nu încerci să cureți camerele interne. Sistemul de evacuare este proiectat să lucreze cu gaze fierbinți, condens și depuneri normale, iar o intervenție greșită poate aduce mai multă umezeală și poate favoriza coroziunea. Dacă există o problemă internă, cum ar fi tobă înfundată, catalizator colmatat sau DPF încărcat, aceasta nu se rezolvă prin curățarea gurii cu peria. Se diagnostichează cu echipament, cu valori, cu presiuni, cu temperaturi și cu experiență. În schimb, ceea ce poți face tu acasă este să păstrezi ieșirea curată, să observi schimbările și să previi aspectul neîngrijit. Cât de des curățăm toba? Depinde de mașină și de modul de utilizare. Dacă mergi mult pe autostradă și mașina arde curat, poate fi suficient odată la câteva spălări. Dacă mergi zilnic prin oraș, pe ploaie, prin noroi sau iarna pe drumuri cu sare, merită să ștergi terminația mai des, chiar rapid, la fiecare spălare. Secretul este să nu lași depunerile să se întărească luni întregi. O funingine proaspătă se ia ușor. O crustă veche cere soluții mai puternice, mai mult timp și mai mult risc pentru finisaj. Eu prefer întreținerea simplă și regulată, durează câteva minute și păstrează mașina cu aspect bun.
Mai ales la mașinile cu terminații mari, cromate sau integrate în bară, evacuarea murdară atrage imediat privirea. Poți avea vopseaua curată, jantele lucioase și geamurile impecabile, dar dacă țeava de eșapament este neagră pe margini, tot spatele mașinii pare neglijat. De aceea, în detailing, evacuarea este unul dintre acele detalii mici care schimbă impresia generală. Hai să-ți descriu exact cum aș face eu o curățare completă, ca să poți vizualiza fiecare pas fără să ai nevoie de o listă separată. Ajung cu mașina în locul de lucru și o las să se răcească. Mă uit la evacuare din toate unghiurile, ca să văd dacă am doar murdărie sau și lugină, fisuri, urme de lovituri ori depuneri suspecte. Umezesc ușor terminația și zona din jur, apoi aplic șampon auto pe o lavetă. Curăț exteriorul, marginea, partea de jos, pentru că acolo se strânge multă mizerie pe care nu o vezi imediat. Apoi intru puțin pe interiorul buzei cu laveta sau cu peria mică. Scot murdăria spre exterior, nu o împing înăuntru. Clătesc controlat, șterg, verific. Dacă încă există depuneri, aplic degresant blând pe lavetă, îl las puțin să lucreze și repet. Când suprafața este curată, dar mată, aplic polish pentru metal doar dacă materialul permite. Lustruiesc până când laveta începe să alunece mai ușor și suprafața capătă luciu. Șterg rezidurile cu o microfibră curată, verific marginile, apoi mai fac o ștergere finală uscată. La final, mă dau un pas în spate și privesc evacuarea în contextul întregului spate al mașinii. Dacă se vede uniform, curat și fără pete evidente, pentru mine lucrarea este reușită. Nu uit să curăț și eventualele urme de soluție de pe bara din spate. Dacă am lucrat lângă senzor sau cameră, șterg totul atent. După ce am terminat și zona este uscată, pot porni mașina afară pentru câteva minute, dar nu stau cu fața lângă evacuare și nu inspir gazele. Scopul este doar să mă asigur că nu a rămas apă vizibilă pe margine și că totul arată normal. Nu accelerez inutil și nu fac spectacol cu fum pentru că nu ajută la nimic. Un aspect pe care vreau să-l subliniez este mirosul după curățare. Dacă folosești prea mult produs sau nu ștergi bine, la prima încălzire poate apărea un miros chimic. De aceea folosesc cantități mici, clătesc și șterg atent. Nu vreau ca după o curățare estetică să miroasă toată mașina a soluții arse. Dacă ai o evacuare sport cu terminații mai mari sau cu forme speciale, poate fi nevoie de perii de detaliere în dimensiuni diferite. Dar principiul rămâne același, blând, controlat, fără să împingi murdăria și soluțiile adânc în sistem. Dacă ai două ieșiri, lucrează pe rând și compară rezultatul. Uneori, una este mai murdară decât cealaltă, în funcție de designul evacuării și de fluxul gazelor. Dacă diferența este foarte mare și persistentă, poate fi doar construcția sistemului, dar poate merita și o verificare dacă apar simptome. La mașinile hibride, depunerile pot arăta diferit, pentru că motorul termic pornește și se oprește des, iar condensul poate fi mai prezent. Apa care picură din evacuare la rece poate fi normală, mai ales în anumite condiții, dar apa amestecată cu fum dens, miros dulceac sau alte simptome nu trebuie ignorată. Observația este parte din întreținere. Curățând evacuarea, ai ocazia să vezi lucruri pe care altfel le-ai rata. Poți observa o prindere slăbită, o garnitură care scapă, o vibrație, o fisură sau o pată de rugină care se extinde. Asta îmi place la întreținerea făcută cu atenție. Nu este doar despre aspect, este și despre a-ți cunoaște mașina. Acum, pentru cei care întreabă dacă soluțiile de curățat cuptorul, detartranții sau acizii casnici sunt o idee bună, răspunsul meu este nu. Da, unele produse agresive pot dizolva murdăria repede, dar pot ataca finisajul, pot păta metalul, pot lăsa vapori neplăcuți și pot crea probleme dacă ajung pe plastic sau vopsea. Nu tot ce curăță rapid este potrivit pentru mașină. În detailing, compatibilitatea contează enorm. Aș alege întotdeauna produse auto sau produse pentru metal folosite cu atenție în locul unor soluții de bucătărie aplicate la întâmplare. La fel, nu recomand să folosești sârmă, șurubelnițe sau cuțite pentru a răzui carbonul. Dacă depunerea nu se ia cu metode normale, înseamnă că trebuie înmuiată mai bine sau acceptată parțial, nu atacată cu unelte care zgârie.
Un mic truc pe care îl folosesc este să încălzesc ușor apa, nu toba. Apa caldă ajută șamponul și degresantul să lucreze mai bine, iar murdăria se desprinde mai ușor. Dar, repet, toba trebuie să fie rece la atingere când lucrezi. Diferența dintre apă caldă și metal încins este foarte importantă. De asemenea, folosesc lavete dedicate pentru zone murdare. Nu iau laveta cu care am curățat evacuarea și o duc pe vopsea. Carbonul și particulele metalice pot zgâria lacul. După ce termin, spăl separat lavetele sau le păstrez pentru lucrări similare. Dacă vrei un rezultat foarte curat, folosește mai multe lavete, una pentru murdăria grea, una pentru polish, una pentru ștergerea finală. Chiar dacă nu facem o listă, vreau să reții ideea, nu amesteca lavetele murdare cu cele pentru finisaj. În timp, acest obicei îți va salva vopseaua și ornamentele. Mai este un subiect sensibil, zgomotul și modificările la evacuare. Curățarea tobei nu are rolul de a face mașina mai zgomotoasă, nu înseamnă scoaterea sitei, găurirea tobei sau eliminarea componentelor antipoluare. Eu vorbesc despre curățare, nu despre modificări legale sau improvizații. O evacuare curată arată bine, dar trebuie să rămână sigură, omologată și funcțională. Dacă ai probleme cu sunetul, dacă toba zdrângăne, dacă se aude suflat pe lambinări sau dacă mașina a devenit brusc mai zgomotoasă, curățarea nu este soluția. Atunci trebuie verificată mecanic. Pentru curățarea estetică nu trebuie să desfaci evacuarea. De fapt, dacă nu ai experiență, este mai bine să nu desfaci nimic. Șuruburile pot fi ruginite, colierele se pot rupe, garniturile pot începe să scape, iar o lucrare mică se transformă într-o problemă mare. Lucrăm cu ce este accesibil și vizibil. Dacă vrei o recondiționare completă, mergi la cineva care are elevator, scule și experiență. Pe partea de întreținere acasă, curățarea terminației este suficientă. Înainte să închei, vreau să-ți spun cum verific eu rezultatul după câteva zile. Mă uit la marginea evacuării după 2 sau 3 drumuri normale. Dacă apare doar un praf fin, totul este normal. Dacă se face neagră imediat, groasă și lipicioasă, notez asta. Dacă miroase a combustibil nears, dacă scoate fum albastru, alb persistent sau negru excesiv, nu mai vorbim doar despre curățare. Aici intră partea de diagnostic. O evacuare îți poate spune multe despre sănătatea motorului, dar trebuie interpretată corect. Fumul albastru poate indica ulei ars, fumul negru poate indica amestec bogat sau probleme de ardere. Fumul alb persistent poate avea mai multe cauze și nu trebuie confundat cu aburul normal la rece. Nu vreau să sperii pe nimeni, dar vreau să te încurajez să fii atent. Curățarea tobei este și o ocazie de inspecție. Dacă faci asta regulat, vei observa schimbările mai repede. Pentru un rezultat frumos la filmare sau la vânzarea mașinii, curățarea evacuării este obligatorie. Când cineva se uită la o mașină second-hand, vede detaliile. O evacuare foarte murdară poate sugera neglijență, chiar dacă mașina este în stare bună. O evacuare curată, fără să fie mascată artificial, transmite că proprietarul a avut grijă de mașină. Dar fii sincer, nu curăța doar ca să ascunzi simptome. Curăță ca să întreții și ca să vezi mai bine starea reală. Eu prefer mereu transparența. Dacă vând o mașină și știu că are o problemă, o spun. O tobă lustruită nu trebuie să fie o perdea peste defecte. În viața de zi cu zi, însă, întreținerea aceasta simplă îți oferă satisfacție imediată. Spatele mașinii arată mai curat, evacuarea nu mai are marginea aceea neagră, iar la fiecare spălare vei pierde mai puțin timp. Dacă mașina ta are evacuări false, adică ornamente în bară și țeava reală ascunsă de desubt, curățarea se face diferit. Ornamentul se curăță ca element decorativ, cu grijă la material, iar țeava reală, dacă este accesibilă, se șterge doar cât se poate în siguranță. Nu te băga sub mașină sprijinită doar pe cric pentru a curăța toba. Dacă trebuie să lucrezi sub mașină, ai nevoie de rampe sau suporți omologați, suprafață plană și toate măsurile de siguranță. Pentru o simplă curățare nu merită riscul. Majoritatea lucrării trebuie să se poată face din exterior, din spatele mașinii. La final, mesajul meu este acesta. Curățarea tobei de eșapament nu este complicată, dar trebuie făcută cu cap.
Lasă mașina să se răcească, lucrează într-un loc aerisit, folosește produse blânde, începe cu murdăria de la exterior, curăță doar partea vizibilă a gurii de evacuare, nu turna chimicale în sistem, nu zgâria finisajul, șterge totul bine și observă ce se întâmplă după câteva drumuri. Dacă faci asta, vei avea o evacuare mai curată, o mașină care arată mai îngrijit și, foarte important, vei evita greșelile care pot costa scump. Eu sunt Andrei Popescu și sper că acest episod te-a ajutat să privești toba de eșapament nu ca pe o piesă murdară pe care o ignori, ci ca pe un detaliu important al mașinii tale. Dacă ai ajuns până aici, sunt sigur că data viitoare când îți speli mașina te vei uita altfel la evacuare. Iar când o vei curăța corect și vei vedea diferența, o să înțelegi de ce insist mereu asupra detaliilor mici. Ele sunt cele care fac o mașină să arate cu adevărat bine întreținută.